Dula este un fel de moașă? Nu. Fiecare are roluri diferite, dar complementare. Oare voi crea tensiuni cu echipa medicală dacă vreau să am o dulă alături? Sau e posibil ca partenerul meu să se simte exclus? Dar dacă dula va încerca să-și impună propriile sale păreri? Pe 24 martie, de la ora 18, în cadrul Săptămânii Internaționale a Dulei, te invit să descoperi adevărul alături de mine și două moașe cu experiență, Ana Maria Bumb și Narcisa Câmpean. Vom explora cum se completează dula și moașa în timpul nașterii, ce poți aștepta realist de la fiecare, cum să-ți construiești echipa perfectă pentru o naștere memorabilă. Dacă ești o viitoare mamă și vrei să înțelegi mai bine opțiunile tale și cum să crești șansele de a avea o experiență de care să-ți amintești cu drag, acest eveniment este pentru tine. Sunt Nora Niculescu, președintele Asociației Dula România și te aștept cu drag. Completează formularul de înscriere din primul comentariu.